tot ce se întâmplă în viața noastră este o reflexie a interiorului nostru și cred că am mai repetat, dacă nu ai încă vizibile pe corp o anumită rană emoțională, nicio problemă, vei atrage în viața ta o persoană care să-ți oglindească. Și mai ales, mă iau pe mine ca exemplu. Deși eu am rezolvat destul de mult această rană, pentru că s-a văzut pe corpul meu, știți, corpul cel lungit, fără forme, eu am rezolvat chestia asta, dar viața în continuare și persoanele din prejurul meu îmi oglindesc această rană. Și mai ales rana de abandon, da? Am mai pus aici un clip, unii mulțumeam, unii suflet, ceea ce mi-a oglindit. Și în continuare vreau să vă spun câte ceva despre rana de abandon. În copilărie copilul s-a simțit abandonat și în siguranță sau ceea ce a fost provocat de unul din părinți, știu că majoritatea vine din partea tatălui, a fost absent emoțional, ori din cauza muncii, ori pur și simplu plecat. Și copilul atunci, hai să vă zic, cel mai bine să cunoaște pe corp faptul că nu ai fund. Da, atunci când nu rezolvi, corpul se reflectă și pui acolo unde trebuie. Și în relații cu partenerul de viață sau în relații cu toate persoanele, ai crezi o dependență, adică nu ai siguranța că este acolo. De-aia și mulți care au rana de abandon foarte activă, ca să zic așa, țin să rămână în relații toxice doar de frica de singurătate. Nu mi s-a întâmplat, mie nu mi-e frică să chiar am o relație foarte bună cu mine, sunt extraordinar de bine și când sunt singură, dar încă văd că mi este reflectată. Și aici am să pun câteva afirmații care ajută, dar am și să le spun, dar puteți să le scrieți, mă simt în siguranță. Cred că e afirmația care este benefică pentru toate rănile. Mă aud, mă prioritizez, mă iubesc, mă accept, mă văd, mă înțeleg. Și aș adăuga, eu întotdeauna, astea sunt afirmații generale pe care le fac în fiecare zi atunci când îmi vin dubii. Și dacă tu ai această rană și ți este oglindită asupra corpului, voi pune poza iar în jos ca să o vezi. Reflectă ceea ce îți oglindești exterior. Și să vă mai spun ceva, partenerul vine în viața ta sau persoanele din exteriorul tău, nu e să te completezi, că tu ești deja complet. Să-ți oglindească. Ceea ce ai tu în tine îți va oglindi partenerul. În relația cu tine îți va oglindi partenerul. Da? Iubește-te mai mult de orice. Vezi unde ai nesiguranță, să zic așa, și nu mai sta în relații toxice doar de teama de a fi singur. Să vă fie de folos.